Țara e plină de oameni harnici. Afaceri mai mici sau mai mari, Microinvest le susține pe toate. Fiți cu ochii pe noi. Emisiunea Vreau la Țară crede în viitorul afacerilor aici, acasă. Aventura Vreau la Țară nu e deloc ușoară. Ce ne-am face fără partenerii noștri de la ferma cu origini care produc cele mai bune lactate din țară? Autohton, autentic și delicios de sănătos. Eu cred că tot ce am filmat până acum nu se compară nici 0,1 cu ceea ce avem de făcut aici 3 zile. Băi, vacile se uită la noi aproape fix așa cum noi la dânsă. Bă, dar eu mă țin acolo. Nu, s-a început. Privind încrâncenarea lui Cătălin, cine știe ce ne așteaptă. Cât te-a plătit ptirii ca așa șiu dai pe noi și ne pui la lucru, nu înțeleg. O, și aici, mă tin că domnul Durbal începe cu... Varvara. Și stai, femeie, ia-te aici cât baligă, ești curăță, na! La mulți vacă eu nu am profesionalism. Dar ghinic nu ne-a dus la măcelărie. Am înțeles că nici la strâns baligă nu am profesionalism. Ne fugărește ca pe niște vaci. Eu sunt sigur că l-au plătit și aici de la fermă, și aici de la jurnal. Și trăiești. Pentru că așa să-ți bați joc de colegii tăi de la televiziune nu se poate. Păi nu trebuia să fii cu mine în echipă. Aici noi punem regulile. Eu atâta baligă în viața mea n-am văzut. Eu cred că invitații noștri de până acum au fost norocoși. Mă cheamă Cătălin? Vă salut, doamnelor și domnilor. Astăzi suntem nu departe de Chișinău, suntem pe lângă Horești. Eu am ajuns la ferma cu origini, la partenerii noștri pe care îi iubim și care fac niște produse senzaționale. Ferma e profesionistă, cu utilaje de ultimă generație. De muncă, oricum este, așa că nu ne facem griji. M-am întâlnit cu domnul Ion, am pus tot la cale, ne-a spus în mare cam ce o să facem, bun, noi știm detaliile în principiu. Suntem o fermă care avem peste 1000 de capte, respectiv, practic, suntem una din cele mai modernizate și digitalizate din Republica Moldova. Avem activitate începând cu prelucrarea terenurilor, pregătirea forajelor, respectiv, creșterea și mulțirea animalelor. Acolo merg datele. Acum un pic în jos, se duce, dar mușcă n-a venit. Da, mușcă când a venit, când le pune pe lucru, o să fie numai sus. Cred că acțiunile ca la Bitcoin. Da, și o să fie numai verde. Nu mai verde, noi nici nu ne permit. Nu știu nici pe roșu, o prime misiune. Munca în fermă nu e o muncă, așa, vorbim monotonă, dar aici, în primul rând, e ceva interesant, e ceva specific și sunt multe, multe direcții. Noi avem, practic, noi cuprindem toată munca care poate fi și în fermă, și în câmp, și numai. Ați înțeles treaba. Munca... munca e de asta serioasă, nu-i jucărică. Oh, așteptăm. Am o poftă de muncă. Facem treaba. Suntem pe traseaua Neninoi, mergem spre destinația noastră finală de astăzi, mergem la ferma cu origini, acolo unde am înțeles că se va munci mult, e ceva nou pentru proiectul nostru. Participanții se simt deja foarte bine, foarte vorbăresc de altfel. Nu știu dacă am mai avut echipă care din primele 5 minute au tot discutat. Mi-mi pare tare fain că azi cu mine aici în platou de muncă au venit oameni de care mi-e tare mi-e dragă. Eu vreau să vă salut oficial și să vă mulțumesc pe această cale că vă simțiți atât de bine. Free from desire. Să vedem dacă în următoarea oră... Mi-mi pare foarte rău că acest om nu a luat chitara. A fost foarte interesant pe drum. N-am băut, ca să nu creadă lumea că am băut. De asta n-a luat chitara, ca să fie... Free from desire. La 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 la. N-am râs deloc. Adică am stat serioși, pentru că știam la ce venim. Nu știam la ce să mă aștept. Eu habar n-aveam unde venim. M-a întrebat Geta de ce n-a luat chitara. Am zis că nu o să am nevoie de chitară, la cât de mult lucru o să avem. Am venit la muncă grea. Muncă de fermier, asta e o muncă foarte grea. Cătălin, cine la chitară? Tu ai mai fost la astfel de proiecte? Eu... Probabil știi cu ce se mănâncă. Da, cu siguranță nu cu chitară se mănâncă. Eu pot și cu chitară, de exemplu. Eu am participat în România la genul ăsta de proiect. Ideea e că noi n-o să avem
cântăm de gitară, dar o să putem să cântăm fără chitară. Cu sapă mână, cu furca mână, cu... Asta sună ca Robi pe plantații, băi, serios, când cântau. A-l-l-l. Dar e adevărat și atunci când am nimerit aici ne-am simțit cumva prieteni de suferință, să spunem așa. Și știi cum mai ușor găsești limbaj comun. Colegii, eu cred că e clar, o veni să distrez, e pe alt film. Eu sunt pe filmul de muncă, foarte concentrată, organizată. Chiar ești organizată, ai venit prima, ai venit înainte de toată lumea. Da. Și ne așteptai tu pe noi la jurnal. Exact, oameni buni, foarte drăguți din partea voastră. A întârziat Cătălina astăzi, sper că trezitul dimineața nu o să fie tot așa. Uite, asta e unica chestie la care nu mă pricep să mă trezesc dis de dimineață la 5, cam ce le așteaptă și... Dar noi trebuie să ne trezăm la 5? Bă, de ce tu zici la 5? Nu, stai, voi asta a fost experiența ta! Voi nu trebuie să vă trezeți, o să vă trezească. Măi, eu n-am fost în viața mea la o fermă, deci eu cred că tot ce am filmat până acum nu se compară nici 0,1 cu ceea ce avem de făcut aici 3 zile. Eu, cel mai important lucru, nu lucrăm mai mult de 8 ore. Așa scrie nu mai mult. Situația, așa, da. Cred că o să rezisteam, până la urmă, și jobul nostru pe care îl avem noi în fiecare zi tot necesită un anumit efort. Ăsta e un alt fel de efort. Este interesant să te afle în altă ipostază decât cât ești într-o zi obișnuită de artist. Eu cred că eu o să fac și mai mult treabă și asta e clar, era clar din start. Că eu aici am venit să muncesc. Trebuie să știți o regulă din proiectul nostru. La noi se muncește fără pauze, doar cu mici. Adică, dar pauză doar de mâncare? Mici. Stai! Nu, cu mici! Cu mici! 520 de minute mâncă cu mici și bere. Am înțeles. Pe mine, dacă mă hrănesc, eu fac față la orice. Înțelegi? Da, mă gândesc că 3 zile. Ce poți face în 3 zile? Pe de-o parte, pe de alta, răstori munți, cred că. Și mâinile astea sunt lucrătoare. Ele sunt făcute pentru a strânge baliga de la vacă. Și eu asta o să fac. Mie îmi place entuziasmul fetelor, ele nu știu ce le așteaptă. Dar succes! Există oameni care nu mă cunosc. Sunt Miron Cristina și am venit să muncesc. Sincer, să fiu din discuții și ce vă aud comentați, cred că cel mai mult o să lucreze domnul Durbală și Cătălin Rusan. Eu cred că e minunat. Corect. Astăzi avem invitați pe Geta Burlacu, Anatol Durbală, Cătălin Josan și Cristina Miron. Patru invitați forță. Doar că ceea ce mă sperie pe mine că sunt patru invitați care toți sunt în zona de artă și în zona de oarecum extroverți. Deci ca să înțelegi, acest ciuvacioc deja ne iar lucrul ăsta poate dăuna muncii. Adică el poate să fie avantajos pentru show, dar este, din punctul meu de vedere, un pic dăunător. Așa mi se pare. Sper să mă înșel. Deci eu nu beau lapte. Eu cred că asta a fost făcut intenționat. Pe noi ne-au ales pești care nu bem lapte ca să nu consumăm prea mult acolo, înțelegi? Corect. Păi noi v-am luat ca să munciți, nu ca să mâncăm. Acolo, așa că ajungem... Adică să nu mâncăm! Nu mâncăm, nu mâncăm. Mai avem 10 minute, ajungem la destinație, Cătălin așteaptă deja cu lista și planul făcut, așa că ne vedem acolo. Free from desire! Na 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 free from desire! La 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 from desire! Suntem aproape de oraș, apropo. Nu suntem departe. Dar îi așteptam de vreo oră aici. Ia să-i vedem. Ia să-i vedem. Băi, norocul nostru, într-adevăr, e că e mai răcoare. Și acum scuza... Of, dar nu, că e cald, că nu pot, mă bat soarele în cap. Nu merge. Cam răcoare. Dar nu trebuie să fie mic. Dar, în schimb, virusul de la animale nu va fi atât de minunat. Este perfect, minunat, mi-a zis că e cald. Călduț, așa, da. Îmi place entuziasmul vostru. Îmi place, aud. Haideți, haideți! La noi care este pasul următor? Bagajele, bagajele și la lucru. Hai, bagajele. Că la lucru, la mâncat, nu? Hai, domnița Nicoleta! Băieți, noi ne-am suntem de 3 minute aici și n-am uns încă nicio vacă. Hai! Ia la dânsul. Dar care e domnișoară și care e dânsul? Care prezint eu? Vine, vine, ia câte acum. Ajungi și ea. Vedeți, mă întreabă de domnița Nicoleta. No. Hai, domnița Nicoleta! Geta, dor nebun! El a dus-o cu și bagajul venit ea. Ia șu! Eu vin! Haideți, haideți!
Bună ziua, dă-mi voie să te ajut, Nicoleta. Bună, bună. Unde pune în fața mirosul deja ți-ți bună ziua, place. Bună ziua. Bună ziua. Stați un pic aici în față ca să facem cadru. Bună ziua. Bună ziua, noroc. Bună ziua. Noroc. Bună ziua. Eu am venit la tabără cu Mirascu, corect? Bine v-am găsit. Bă, eu sunt gata. Primul lucru care a impresionat aici a fost mirosul. Norocul vostru în această ediție, că nu-i soare. Mare noroc pe capul nostru. E răcoare și încă... Unicul noroc. Încă și noroc. Încă ce noroc aveți. Pentru că dacă era soare și era foarte mare căldură, aici era să miroase un pic pentru că am venit la o fermă. Dar așa nu. Mirosul nu se simte. Tu te-ai obișnuit. Păcat că acest miros nu se poate transmite prin cameră ca să înțelegeți. Eu cred că invitații noștri de până acum au fost norocoși. Pe mine nu mă deranjează acest miros. Este un miros bio, de țară, un miros corect. Firesc. Corect. Uneori de la oameni miroase mai urât. Sperăm să nu fie cazul în emisiunea asta. Pe cum, da. Nu promitem, depinde și așa facem. Mirosul din fermă, el poate a început de așa un miros, dar la lungul considerației, în ultimul timp, cât costă îngrășămintele minerale, sau cu atât mirosul ăsta e miros de aur. Vedem la ferma cu origin. Nu știu dacă ați gustat produsele ferma cu origin. În principiu aici o să lucrăm. Avem m-ai șocat! Eu n-am știut! Avem de lucru cu bivoli, cu bivolițe, cu vaci, adică profesorul ăsta care nu se uită încolo. Da, Cristina? Dar poate mâncare avem? Apă! Ți-i foame? Da. Direct din țâța vaci. Să avem. Hai să mergem încolo, noi întâi o să ne cazăm, o să avem acuși un instructaj de tehnica securității. Adică tehnica securității. Da? Încă o întrebare pe care doamna Geta ne-a adresat-o de multe ori. În da, doamna Nicoleta, vă rog. Se muncește conform legislației doar 8 ore pe zi. Cam așa, în principiu. Dacă mă la ceas, cam așa era. Bun, hai să mergem și mai facem cunoștință cu locația. Probabil de mai bine de un an și jumătate se mănâncă ferma cu origine în casa mea și mă bucur să văd cum are loc acest proces în a se pregăti aceste produse și a fi livrate în magazine. Bă, dar eu mă țiep acolo. Eu nu știu, dar mi-e frică, băi. M-am speriat un pic. Dacă sincer, nu m-am așteptat că o să mă tem de vaci. Nu ce uita la mine! Nu ce uita la mine! Nu, dar cel mai mult mirosul. Dar te deprinzi, de mult mai. E drept că și bivolii ne-au întâmpinat un pic cu ochii încruntați și s-au și speriat un pic invitații, așa, mai mult sau mai puțin. Băi, vacile se uită la noi aproape fix așa cum noi la dânsele. Cum noi la dânsele, da. Ai observat? Cu aceeași tristețe. Ne bucurăm de o anumită muncă fizică care băieții o fac cu noi în fermă și ne ușurează cât de cât munca. Cât trei zile cu toți fii băieții aici, respectiv o să fie mai ușor. Bun, domnul Ion, unde facem adunarea? Că ați spus că avem tehnica securității. Vă mă speriați deja din start. E că tehnica securității asta sună foarte... Așa e mai strașnic, da? Unde spuneți? Trecem în cabinet și așa stăm la... Trecem în cabinet? La cabinet? Dar cum vreți? Dar cum asta? Deci Nicolae Ivan ne-a ținut o lecție, sau cum să zic, ne-a făcut un fel de instrucție. Vă numesc, stimați colegi, că sunt intrat în teritoriul nostru, nu-mi în compania noastră. Dintre care am extras trei gânduri principale, să nu băgăm degetele în priză. Rezumat, nu băgăm fișoarele sub cochite și mâinile în priză. Da. Noi am înțeles. Da. Și lângă tractoare. Și el mai principal. Să ieșiți sănătoși, cum o să trag. Am intrat sănătoși, ieșim, și sănătoși. Gata, noi tot am înțeles. E clar. Pentru asta trebuie să le scălim. Gata, ne scălim. Da, ne-au pus să semnăm, nu știu ce a semnat. Eu nu știu ce a semnat. Eu ca la școală, eu n-am înțeles nică și l-am ascultat. Am înțeles din start că putem fi loviți totuși de vacă. Să acordăm primul ajutor, adică el i-a lovit. Important este, nu că ai fost lovit, important este să acorzi primul ajutor. Numărul de buletin n-am. Păi scăliți? Numărul de telefon. Numărul de telefon poți să vă las. De ce? Eu nu sunt potrivă. Și aici se ieșește, domnule. Vrem la altă emisiune, da. Următorul. De cum am venit aici și am făcut cunoștință cu gazele, Cristina de-am început cu glume și se întrerupă, se facă, eu cumva recunosc că un pic mă enervează chestia asta când trebuie să facem ceva serios. Parcă îmi dau seama că e o emisiune de divertisment și ar trebui să distreze și să-și facă și de cap. Dar pe de altă parte, parcă uneori hai o leacă să ascultăm. Și pe urmă, când în procesul lucrurilor, faceți, jucați-vă, distrați-vă, important să munciți.
Toată lumea a povestit, a zâmbit, a râs, a fost super happy până am ajuns aici și mi s-a oferit căminul lucrătorilor în care stau ei, acolo am fost cazați. No, eu la primul. Dar cam miroase în cămin. Aha, vitele, am înțeles. Так, фэры комментарий депрессос. Мирос минунат. Фуарте фрумос и мирос. Натурал, и натурал. И он здесь косан кумпар парфумку. А чест мирос де балига, и фын, и мулта балига инко дата. Ну, на момент дат ты обишнеешь. Ce miros! Nu fiți răi! Asta e la început, așa, pe urmă, așa, organismul așa se prinde. Pe urmă, când te întoarci în Chișinău, te neduși. Miroase și acolo, tot frumos. Eu mi-am luat un parfum cu mine, acum... Mi-e rușine să recunosc ce să fac cu el aici. De la acest miros tot manifone. Mai tare și mai tare. Reacția lor la cameră a fost, nu știu, poate așteptau să meargă în hotel de 5 stele, ceea ce nu-i cazul aici, pentru că suntem până la urmă la o fermă. Domnițele cu domnițele, domnii cu domnii. Dar poate eu vreau cu domnul. Dar poate domnul vreau cu domnul. Asta pe urmă, v-a zis. Dar mai este altă cameră să vedem. Băieți, noi suntem la fermă, nu suntem la hotel să alindem. Nu ne alindem. Niște alintături. Dar este ok, eu sunt un copil sovietic, știi? Eu m-am obișnuit cu tot felul de tabere pionerești, unde erau diferite condiții. Pentru mine contează să fie curat. Și dacă este curat, pentru mine deja este ok. Place. E fain. E ca la Brau, la țară. Da, da. L-am cazat. Dar la fermă, nu la hotel, ca să înțelegeți. Adică... Aici? Mhm. Doi, domn. O... Aha. Cum, doi pe-un pat? Doi pe-un pat. Ce, serios? Da, mintele cum? Reța alătrei este altă cameră și eu leac mai... Separat? Separat sunt? Da. Ia ca separat. Păi dacă nu să dormim într-un pat și glumiți? Eu dimin nu răspund. Până la urmă este important să avem unde să putem să dormim, să facem un duș, este apă caldă, este lumină. Evident că nu este un hotel de lux, dar până la urmă n-am venit să ne odihnim, am venit să lucrăm. Mai întâi aici, apoi la vaci. Așa e simplu. Mai întâi să facem curat în numerele de la hotel, nu? Nu. Eu cred că da. Bine, dacă asta o să fie suplimentat, neapărat. Nu. Mai întâi să trăim în curat. Dar noi nu trăim încă, noi ne culcăm doar noaptea. Nu a fost o observație, dar era o necesitate, pentru că acolo unde stăm noi și avem de stat peste noapte, avem de stat câteva zile, e ok să fie curat. Deci nu trebuie cineva să facă pentru mine curat, este ok doar să am o cârpă, să pun și apă. Că la curat noi ne descurcăm. Vă dau răspuns la întrebarea dată. Da, vă rog. La noi este servitoare care are... cele necesare pentru a face curățenie în camera dată. Minunat, că în camera aceea trebuie de făcut curățenie. Da, ea trebuie să-mi parcursul zilei. Nu pe parcursul zilei, eu nu mă pot să-mi țin foarte bine într-o cameră. Întrebarea asta, nu stăm în camera, asta vă spun. Știu, uite, tu poți trăi așa, eu așa mă poate trăi. Nu stăm în camere. În camere doar v-ați lăsat bagajul. Ok. Și acum ne ducem, noi nu mai intrăm în camere. Da, dar când eu sunt, eu era să văd că acolo e murdar. Eu am spus, parcursul zilei faci curat. Noi ne ducem acum și lucrăm. Promit eu că o să fie curat. Geta nu avea o problemă cu cazarea propriu-zisă. Geta a vrut să facem curățenie ca să stăm într-un ambient mai curat, ceea ce nu neapărat mi se pare greșit. Plus, nu a avut o problemă cu camera. A vrut doar să facem curat. Aveți la dispoziție 20 de minute, 5 de minute. Un ochi. După care ne ducem la masă. Da? So, în 5 minute e gata. Dar nu suntem gata. De la început așa a fost slow, pentru că să facem cunoștință cu ferma, să facem cunoștință cu gazdele, să luăm micul dejun, pentru că oamenii oricum s-au trezit la vreo 5-6 și nu reușit încă să pate. Deci s-a început destul de ușurel, nu prea ne-am băgat în forță. Dar sunt frumoasă! Uite-te! Ele nu sunt așa ca la țară, știți, cu mumuște în ochi, sunt curate. Dar și fetițele, voi numai voi credeți că vreți să mâncați? Mie tot mi-e foame. Vreau să mănânc ca o vacă. Ce să zic, ia ca oamenii care se ocupă cu lucruri serioase, nu ca noi, spune poezii în scenă. Am simțit diferența dintre o putoare mai puternică de la bivolițe, la vaci, putoarea un pic diferă, asta am înțeles din prima. Vițelușii nu miroase așa de tare, sunt mititei. Ia uite, mititei, ce sper că pe dânsul nu-i cresc pentru carne. Speră.
Mai era și un bivol pe acolo, dar el e unul singur, la atâtea vaci, săracul, nici nu se vede. E înconjurat numai de vaci. Asta e normal. Domn Nicolae e veterinarul aici, care o să ne, o să ne ducă și pe domn Nicolae... Da, noi tot o să trebuie să măsurăm temperatura. Un pic am murdărit termometrul. Un piculeț doar. Așa, un piculeț. Un pic... Nu, e foarte tare, e așa. Important, noi să nu avem zilele astea temperatură ca să măsurăm tot cu termometrul ăsta. Care e brutal, ăsta. Și cu aceeași metodă. Am mai trecut pe lângă animale, s-au mai făcut stories, s-au mai făcut poze, s-au mai mângâiet boii pe cap, s-au mai mângâiet vacile pe șira spinării. Deci s-au împrietenit cumva cu mediul. Hai băieți, mai încolo, domnul Alexei! Cele noastre! Hai, ne cheamă la lucru. O, Boже! Cătălin, tu pe mine mă nervezi, deam. Nu tu. Ia să vezi cum peste 3 zile. Micul dejun a fost foarte fain. Știi, moartea căprioarei, plângeam și mâncam. Domnul Căminu! Și astea sunt toate produse aici, da? Sunt produse locale, de aici. Da. Corect? Da. De la ferma asta? Nu le aduce de la aceste văci? Am mâncat binișor, foarte gustos, deci chiar m-am așteptat atât de gustos. Deși eu am intoleranță la lactoză, eu am mâncat niște brânză, una alta, tineri și, știi? Nu, dar a fost super gustos, sincer. Cum să vă zic, dar mă miră pe mine că nimic din mirosul care este aici nu rămâne în produsă. Asta cum se face? Slava Domnului! Păi, sigur că slava Domnului, dar asta e ciudat, nu? Eu când am nimerit prima dată la New York, am căutat smântână prin magazine și citeam pe cutii sour cream, dar nu-mi venea crede, pentru că eram obișnuit, smântâna trebuie să curgă. Ora aia era așa, iată exact ca aici. Băi, oameni buni. Nu știu ce să ne pună să facem pentru asta, dar mâncarea e foarte bună. Foarte bun produsul și acum noi putem să vedem exact de unde pornește produsul ăsta. Până a fi procesat și până să-l vedem noi așa frumos pe masă, să trecem prin toate etapele astea inițiale, unde implic și un pic de miros și un pic de sudoarea frunței, dar merită. Domnul Cătălin o să meargă la lucru cu copitele vacilor, ceva hard. Să faci așa un fel de pedicură-manicură. Domnul Durbală cu domnița Mirončík o să meargă la viței. O să-i hrăniți. Și eu? Ori numai e. I-am arătat cu și trebuie să... domnița Nicoleta și Geta o să meargă la mulsoare. Crută, mulsătoare, dar și eu singur. Cam asta-i. Tu ești singur? Toți în perechi, dar eu singur. Tu, Cătălin, eu tot trebuie să fac ceva. Tu tot? Bun. Cătălin cu Cătălin. După masă ne-am pornit pe muncă. Cătălin Josan a fost trimis la copite, la lucru copite, a vacilor. E semn că nu trebuie să te grăghești. Normal. Lucru nu fuge nicăieri. Hai că nu știm ce ne așteaptă pe noi. Eu sper să mă descurc. Eu sper că amul Jova, că nu este mai complicat decât a cânta. Știi cum, niciodată pe nimeni n-am mulț. Dar este că niciodată nu e târziu. Vă spus că la mulț, unii departamentul de mulț. Departamentul mulț. Ne-am apucat destul de repede de lucru. Nu știu ce urmează, dar a început destul de intens, așa, direct în proceduri destul de complicate, pe care le-am văzut numai la televizor sau pe net. Mă credeți sau nu, dar eu tamă mă uitam la un moment dat cum scurăți copitele la vaci. Bună ziua, doamnă vacă. Numai că nu mă pșep, dar știu că se infectează, da? Eu n-am cuvinte. Am muțit. Niet slov. Așa. Și trebuie de făcut, eu sunt gata. Doamna Geta și domnița Nicoleta la musoare. Unde îi ducem? Arătați-ne dumneavoastră că noi, eu nu știu. Eu duc dumneavoastră. Nu. Doamna Geta, încoa. Dumneavoastră încoa. Dumneavoastră cu noi încolo. La musoare. Aici sunt copitele. Hai, repijor. La copitele am făcut manicură. Aici nu-i pentru fete. Și dumneavoastră ce faceți? Dumneavoastră curățați până când... Mititica. Dar eu pot să o mângâi ca să-i treacă mai ușor. Mi se pare că e un lucru destul de important. Eu sper că oamenii, poate uitându-se la emisiune, o să aprecieze mai mult munca celor care aici se curge sânge. Au grijă de vaci și când mănânci lactate, să aprecieze mai mult și să-ți dai seama cât de mult se lucrează. Cumva condițiile mi se par un pic mai extremale decât și-a închipuit fiecare venit la această filmare. Asta e mai interesant decât la tabără pionerească. Ia p șoche. Haideți, domnițele! Haideți! Răbdare! Da. Hai! Așa.
Vrei să bei lapte, trebuie să știi să mulge vacă. Nu, ia că eu sunt gata. Așa e ok? Este? Hai. Sau n-a să văd țățăvașii. Hai, doamna Geta, hai. Nu mă grăghe. Ei, nu, eu sunt doamna, nu, Dișa, nu mă grăghe. Dar cum tu ai crezut? Tu ai crezut că și ușor? Poftiți, doamna Natalia, vă arată tot ce trebuie să faceți. Mergeți acolo lângă mine. Stai, eu să mă familiarizez cu situația. Sigur, sigur, cu drag. Tak, ce trebuie de făcut? Iura de vacă în coașă! Sincer, îți spun cu mâna pe inimă, cea mai simplă și plăcută muncă de astăzi a fost să spăl balega. Și stai, femeie, ia uite aici cât balega, ești curăță, na! Măi, greața, greața durează nu mai mult de 30 de secunde, pe urmă te obișnuiești. Măi, că și-am greșit în viața asta? Privind încrâncenarea lui Cătălin, încă cine știe ce ne așteaptă. Parcă e starajovoi, știi? Eu am prezut cu mine, dar tot mai greu. Nicoleta, și stai! Treci mult, jivaca! Nu l-ați văzut, domnul Durbală? Măi, eu cred că la Josana e mai vesel acolo cu pochetele. M-am simțit de parcă m-am prins furând, știți? Că da, gata, terminăm și haidem la lucru. Nu chiar riscăm cu viața din prima zi de muncă. Doamna Georgeta nu se mai ia așa un pic stricior, știi? Niciun fel de problemă. Cât timp faci treaba? Ne grăbim, ne grăbim! Alergăm, alergăm! Acum simt spiritul acestei emisiuni. Până acum era așa. Joacă! Joacă de copii! Aventura Vreau la Țară nu e deloc ușoară. Ce ne-am face fără partenerii noștri de la ferma cu origini care produc cele mai bune lactate din țară? Autohton, autentic și delicios de sănătos. Cristina, tu observi? Cât mai tare ne îndepărtăm, cu atât e mai curat și vacile sunt mai tinere. Da! Asta e de bine! Asta e îmbucurător! Opa! Mi-e pare totuși bine. Da. Nu, ce și legat cu hrama e despre mine. E foarte corect ați ales. Ați distribuit. Exact. Da, dar și măcar, știi? Măcar la aer curat. Serios. Mai acolo era eu... Mai. Când am intrat acolo, eu sincer am... M-a fighet, ca să nu zic altcuvânt. Așa. A, mă, să-mi Cristina o luăm încolo, dar... Unde? Nu, nu, eu stau aici. Nu, că aici nu-i treabă. Nu, este treabă. De curățat, nimic nu faci nimic, da? Este treabă. Hai, de asternut, ce trebuie de asternut? Dacă nu v-aș pierd nimic, că de asta, dar nu mai avem încă o furcă. Încă o furcă luată. De unde, unde o luată? Nu, găsăți încă o furcă, eu asta fac, eu altceva nu trebuie să fac. Hai, găsăm o furcă. Da, da, să te ajut. Nu, ține, ține, hai. Hai, eu ajut cu Anatol Durbală, m-ați pus într-o echipă acolo. Am strâns fân, am așternut la vițeluș. Hop, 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 hop. Foarte mult am lucrat. Așa, eu ajut. Parcă e greu, parcă nu-ți vine bine să spui chiar am lucrat, dar am încercat să lucrăm cu Cristina. Așa. E ca eu ți țin. Aici problema e că programul lor e diferit de-a nostru. Noi am întârziat un pic. Să luăm noi masa la ora 1, tot nu-i variant. Tehnica securității ne dăm la o parte. Uite acolo în spate, mai bine. Haideți, haideți că acolo domnul Drubala să termine până atunci. Și... Schimb pastelul. Asta noi am făcut. Am luat fân dintr-o parte și l-am pus în altă parte. Pune albiturile, corect, așa frumos. Spuneți că noi lucrăm la hotel. Cu 5 stele. Da. Așa, hai. Mă dor mâinile. Nu le pot îndoia. Au, au, au. Domnița Cristina? Da? Poftim. Ați văzut cum se face? Da. Da, Cristina, nu te grăbi că e puțin. Ne-ai și mântuim și ați ne duc în altă parte. Lasă-mă. A, bine, bine. Da. Nu, bine, nu, hai, pe jur, pe jur, într-adevăr te-ai duc în altă parte. Nu. Hai, făcuța. Și mă nervia. Cât te-a plătit pe tine că așa șiuda ai pe noi și ne pui la lucru? Eu nu înțeleg. Mă așteptam la mai rău, în sens la mai complicat, la mai masiv, la mai greu, dar privind încrâncenarea lui Cătălin, încă cine știe ce ne așteaptă. Eu, parcă e starajovoi, știi? Aveam până acum foarte bună părere, dar de când am venit aici, adică de câteva ore, nu știu cum mi s-a schimbat părerea. Îmi se pare un tip foarte dur, prea serios, ne fugărește ca pe niște vaci. Nu te teme, doamne, și ne jele, ei suferesc, ei suferă. Ca și mine. Ești foarte greu, aici teritoriul e foarte, foarte mare. Mi-e foarte greu să-i văd fiecare ce faci. Eu doar am încercat să le spun ce au de făcut
După care eu trebuie să mă mișc dintr-o parte în alta. Primul meu job de aici, de la fermă, a trebuit să curățăm copitele vitelor. Eu am prezentat că mine o dată mai greu. Pentru că odată la ceva timp, mă rog, unele se infectează, altele oricum trebuie curățate, pentru că trebuie să crească într-un anumit fel. E că asta e copită, da? Și ele... Aici strânge murdărie și trebuie de curățat. Erau unele copii care erau necesitau un tratament și cine, eu cred că dacă erau fetele la cei ce am făcut eu, cred că era un pic mai greu și prânzul ar fi fost un pic mai dificil, pentru că acolo era mai mult culoare, hai să spun așa, și nu doar verde. Deci Cătălin Josanu a rămas acolo la copii, am înțeles că se descurca bine. Eu de fiecare dată când vinem, el vedem că el stă deoparte. Și zic, băi, dar tu faci ceva, Cătălin? Și el, da, sigur, sigur. Și am văzut domnul operator al nostru care ne-a arătat că faci. Zic, e bine. Respectele mele. Eu nu înțeleg. Tu ce faci acolo? Masaj? Tu nu trebuia să fii cu mine în echipă? Aici noi punem regulile. În principiu, dacă aveți nevoie de ajutor oricând. Da, poftim. Eu văd când i-a spus Arcadi, m-o sunat și o să vă descurcați aici. Cătălin, de fapt, trebuia să fie, nu știu, era cu mine în echipă, cumva. Da, l-am văzut așa, mai mult era de departe, el mai mult cu comenzile. Sper să-l văd în continuare și la lucru. Măi, ce am greșit în viața asta? Ce am greșit în viața asta? Spuneți-ne, întrebați-mă. Am lucrat cu Nicoleta. Nicoleta este o fată minunată, foarte harnică. Nicoleta, și stai! Treci mult, jivaca! Din parcă eu în viața trecută am fost brigadirșă. Pentru mine contează întotdeauna dacă lucrez mai mult de un om, deci dacă lucrez eu cu cineva, eu deja mă simt în echipă și eu foarte mult apreciez acel spirit de echipă. Prima etapă a fost de a mulge vacile. Ok, nu se mulg propriu-zis cu mâna, pentru că e o tehnologie în care se pun niște pompe, vacuum și se trage acest lapte, dar e o etapă mai lungă de pregătire până ajunge vacile în acel ocol de mulți. A fost neobișnuit. Prima dată în viață am mult și eu o vacă. Eu am înțeles că e un lucru destul de periculos dacă nu știi cum se face. Eu n-am să mă pocnească. Nu pocnească. Eu sunt mai aproape. În orice lucru trebuie să fii meseriaș și orice meserie necesită de profesionalism. La mulți vacă eu nu am profesionalism. De fiecare dată când o să mănânc lapte sau punică cu unt, eu am să mă gândesc la femeile astea muncitoare, la mânuțele lor de aur și răbdarea lor de aur. Am încercat o singură dată să pun aceste pompe, nu mi-a reușit, pentru că probabil noi nu suntem pricepuți în a mânui aceste pompe și vaca dădea foarte intens cu copita și nu ne-a lăsat doamnele, ele s-au ocupat de asta. Asta e tare mare responsabilitate. Spă ce eu mai gine spăl balega? Nu, asta sincer, jos pălărie pentru tot ce faci, asta e... Decât să mulg vaca să prinesc o cochită, mai gine spăl balega. Am înțeles că nici la strâns baligă nu am profesionalism. I-am zis că spălatul băligatului aici e cel mai pricolnă. Da? Nu știu, îmi place. Măi, băiete, nu sta și nu filma, ești apuc de treabă, ești mult de vacă. Uite, cât lucru. Spate, o să mă dau la o parte, o leacă. Nu chiar riscăm cu viața din prima zi de muncă. Măi, eu cred că la Josana e mai vesel acolo cu cochetele. Acum simt spiritul acestei emisiuni. Până acum era așa. Joacă de copii. Domnul Durbală cu Cristina Miron nu a avut foarte mult treabă de făcut. Trebuiau să pună niște fân în căsuțele vițeilor și a durat foarte puțin. Din câte am înțeles, iarăși, repet, n-am putut să-i verific la fiecare pas pentru că e foarte mult de mers. Dar din câte am înțeles, nu a fost foarte mult lucru acolo. Da, noi am avut și cel mai greu lucru. Eu așa consider. Cu fânul, da, am luat dintr-o parte în alta, dintr-o parte în alta, aruncam la vițeluși, ei se temeau, ei se zbăteau, noi trebuie să-i ținem, noi trebuie să... Vai, asta e foarte greu. Am obosit. Dar mai este mult? Asta este cucată, amează de-a. Nu, nu-și nicucăm! Sau mâncăm! Am zis că anează de-am trebuie să facem. A, de-am trebuie să facem anează? Da, așa l-a zis. Băi, am dus tu mașini și lopeți de astea, de-am facem amiază. Nu te grăbi, ca să ne pun altceva să facem. Noi cu Anatol Durbală am muncit împreună și am înțeles că, da, e că ăsta e vibe-ul nostru. Nouă ne place să muncim mult. De asta toți ne căutau prin fermă. Mai spune, și eu nu știu unde sunt băieții noștri. Nu l-ați văzut, domnul Durbală?
s-a ascuns undeva. Oricum, mamușa trebuia să-i găsim. Dar unde ne-ați găsit? Dar nu cred eu că s-o ține în apartament. La aer cred că stau undeva, da. La un moment dat, echipa de producție mi-a șoptit în cască că domnul Durbala deja ia masa. Și zic, băi, numai și-am luat micul dejun. Eu, jumătate ceas de mi s-a dus mănânc și zeamă, zic, așa m-a pus la o zeamă, la o cășuță, nu știu, de o bută în ceai, omul. Noi cu Cristina ne-am rătăcit și am nimerit de două ori în ospătărie, așa ca să înțelegi. În timp de 3 ore la fermă asta, am mâncat de 2 ori deja. Nu, îmi place ritmul, nu-i nimic rău. Noastră. Cu deasupra nu-i pus. Și Cătălin, când m-a prins cu lingura în mână, m-am simțit de parcă m-a prins furând. Știți că da, gata, terminăm și haidem la lucru. El parcă își face griji, știi că avem puțin din lucru. Noi nu am vrut. Noi ne-a impus. Au zis, mâncați, mâncați, dragii mei. Voi ați muncit mult, mâncați. Noi am mâncat. Plângeam și mâncam. Aha, poftă mare. Deci dumneavoastră, din pauza de masă, mergeți cu noi la lucru, da? Când am pauza de masă, ați luat-o? Facem ce spuneți. Ce să facem? Luați masa acum și după asta facem treabă. Schimb, bine, domnul Durbal, vă respectați? Respectele mele reciproce. Și trăiaș. Oamenii au fost la păstrit, da? La măturat vinograde, la strâns până așa. La vopsit case. La vopsit căsuțe așa încețășor, cu rochițe roșii frumoase. După asta l-am dus pe domnul Durbal, l-am rugat să meargă alături de Cătălin să învețe meseria copitării. Haideți, domnul Durbal, făcuța! Făcuța, făcuța! Eu n-am așa picioare lungi ca tine. Și am văzut pe ei doi acolo, deja Cătălin era șef pe post și îl explica, îl arăta. Mergeți acolo să... să vedeți manicură adevărată, nu șlacuri și variante. Aici deodată cu peretrău electric. Anatol? Nu te teme că noi câine, nu mușcă. Domnul Durbală, ăsta este un film adevărat. Da, a venit la un moment dat și Anatol. I-am explicat și eu deja, eu fiind un semi-începător, i-am arătat cam cum trebuie să facă, s-a descurcat foarte bine, a prins mult mai repede decât mine. Ce trebuie să fac? E ca și eu. Cu mașina așa? Da, hai, ultima. E ca ultima e... Da, mie. Da, da, cum? S-am lăsat cel mai bun la urmă. Ia. Și balet aici. El m-a învățat pe mine cum să fac acolo cu copitele alea, că eu am venit mai târziu și el deja era mare meșter. Am tăiat unghii la vaci, adică am aflat că copitele vacilor trebuie curățate. Am fost literalmente scuipat cu rumeguș de copită de vacă. Asta e o senzație aparte, trebuie încercată. Mi-a închipuit așa când îmi smălești cineva așa, ia? Să-mi facă așa... Vrei să-ți spun ce urmează? Tata asta de făcut curat. Important să nu ne pune la tăiet vâși și l-a pus carne pe tijghea. Da. Restul. După ce am muls vacile, se pregătește terenul pentru etapa de muls numărul 2, adică peste câteva ore. Domnul Cătălin, eu sper că dumneavoastră ați rânit o leacă noi să venim de să fim mai curățăm. Așa, doamna Natalia, arătați-ne cum spornește asta. Era o frumos. Nu-i gata, aparatul de muncă nu este gata. Acel aparat are o greutate foarte mare. Când îl pornești, te aruncă. Eu, având 44 de kilograme, e un pic complicat. Mie mi se pare că asta nu este lucru pentru femei. Cătălin, cu putere, mi pare că o să fac asta cel mai bine. Doamna Geta, veniți că faci instructajul acum. Da, da, domnul Cătălin, sigur că eu vin. Faci instructajul, cum fără mine? Vă rog, nu faceți instructajul fără mine, dar domnul Cătălin. Mai bine. Dumneavoastră faceți? Hai, merg și eu. Haideți, hai, dumneavoastră, înainte sunteți brigadir. Trebuie despălat, de dezinfectat tot acest teritoriu. Am spălat iarăși cu jet de apă foarte puternic pereții, grajdul. Nicoleta e bravo. Mică, dar vânăjoasă. Interesant, ce o să mai faci? Eu am înțeles că putem să ne așteptăm la tot. Nici măcar la ce ieși n-am visat niciodată. A, e ceva spălat. Eu l-a căplit cochitele, dar el l-a spălat. Eu cred că trebuie să ne schimbăm cu locurile, ca să vadă fetele ce înseamnă... Da, băie. Să iei și el câte o cochită, nu? Dar am admirat și fetele pe Nicoleta, care este, pare șocată, ea încă nu și-a revenit din șoc, ea ținea o furtună așa, spăla și se mira. Bravo! Te-ai săturat?
Asta așa e de greu? Da. Cât sala mea de forță n-a ajut cu nică. Și geta care când m-a văzut m-a cuprins și eu zis că văzut atâtea vaci, atâtea boi, că e doar să cuprind un om. Munca fizică întotdeauna este o metodă de meditație, pentru că poți să te gândești, să fii cu gândurile unde îți dorești tu, iar mâinile să continue să facă ceea ce ai de făcut. Doamna Georgeta, pe perete o să trebuiască să treci partea asta, la perete. Bine, trec mai departe. Brigadier, bine. Bravo, fete. Muncitoare. Doamna Georgeta nu o să mă ia așa un pic pe picior, știi? Niciun fel de problemă. Cât timp faci treaba? Cred că Cătălin își joacă foarte bine rolul pe care și l-a ales el singur. Cred că da, e ok, e un om responsabil. Un om care știe să dea ordine. Am spălat eu o bucată, Geta o bucată și Cătălin a venit și ne-a ajutat pe alocuri. Mai mult ce a făcut și unde stă Cătălin, idei n-am. Vă zic, această fermă este un labirint și nu este real să ne intersectăm cumva. Dacă am fost împărțite și selectați pe echipe, atunci fiecare echipă stă în porțiunea lui și să îndeplinească lucrurile pe care le are de făcut. E greu să te orientezi, că aceste localuri astea sunt de o culoare și cam de aceeași mărime și eu, tot, de câte ori mă rătăcesc, tot în ospătărie mă trezesc, știi? Nu știu. Am impresia că s-o spătării peste tot. Și uite managerele cum mă văd cum întoarnă farfurie de zea. A unde vă duci, bă? La bivol? Da. Și serios? Domnul medic veterinar mi-a zis că, uite, dacă vrei, putem să mergem la bivol, îți poți să pui mâna pe ele. Deși mai devreme trecusem pe lângă ele și erau foarte așa... Ele sunt foarte impunătoare. Bravo, bravo, bravo. Cătălin, bravo. Uite la mine! Cătălin! Dar până la urmă am avut un contact spiritual. M-au mirosit, m-au primit cumva în anturajul lor. Anatol, nu vrei să... Nu? Nu mă bag, eu te ieși și mordării. Wow, dar ele sunt așa de... au energie. S-a făcut poză. Așa, mulțumesc. Drăguț, bine, se descurcă mai bine ca mine. El a avut curajul să mângâie un bivol de la care arată îngrozitor cu coarnele alea mari. Pa, fetele, ia. Hai. Gat, gat. Aici vrei? Aș. Și fetelor, pe voi nu v-am mulți încă. Nu le-am mulți? Nu știu, îmi pare că nu. Draga mea, nu ne grăbim, că de lucru ajunge. Ajunge? Ne ajunge. Și pe nimeni, parcă nu numai pe 80, pe 3. De doamna Geta Burlacu aveam emoții de la început. Iarăși, dar tu așa ai venit, entuziasmat. Mi se pare că îi și place să interacționeze cu foarte mult lume. Haideți mai repijor, vă rog, de acum se termină acolo lucru. Ne grăbim. Alergăm. Aveți și glumele la dumneavoastră, doamna Geta? Da, fuga. Repede. Eu mă tem să fac prognoza asta, dar o simt un pic de Pașa Parfenii din primul sezon. Vreau să mă înșel, sper să mă înșel. Mă iertați, dacă aș putea să vă rog, dacă spun mai repede, am putea să mergem la caiet? Dar noi repede mergem, asta este maximum, viteza noastră maximă. Bine, asta e viteza noastră maximă, da? Da, viteza maximă. Bine. Eu sunt plină de forță pentru că eu știu să-mi repartizez puterile. Și eu nu alerg atunci când mi se spune, hai! Nu, eu alerg atunci când eu simt că pot să alerg. Eu pot să înțeleg când omul chiar nu poate să meargă mai repede? Sau omul care nu vrea și vrea să-mi demonstreze că, băi, Cătălin, uite, eu așa merg și treaba mea, hai bine. Mă mai iei peste picior uneori cu, da bine, domnul Cătălin, da o să facem, da acum, stați un pic, domnul Cătălin, că nu acum ne grăbim, că... Mai pe scurt, este un pic de muncă și la fermă. Am aflat, de exemplu, că viței se înțarcă la 5 zile și m-am gândit ce frumos ar fi să fie așa și la oameni. Că noi pe noștri i-am înțarcat un an și 2 luni, un an și 4 luni. Am văzut ce înseamnă musca în lapte. Știi, este așa o expresie, te simți ca musca în lapte. Ca musca în lapte? Am aflat că aici care sunt pe cale de a fi înțarcați, le se dă lapte de 2 ori pe zi, dimineața și seara, câte 3 litri, îți dai seama? 3 litri, un vițeluș, e ca așa. Dar să beau eu câte 3 litri de lapte de ori pe zi și vițel m-aș face eu. După ce am terminat treaba cu spălatul, am venit să hrănim țelușii mici. Așa, bravo, Michetel, o suge bine. Cât de grabă nu mai vies mâncare. Am pregătit laptele în căldăruș, am spălat căldărușile, le-am dezinfectat și am mers la alți
boi, ăștia mai mici. Ai cu căldarea mai rămas? Hai. Pirmulat. Nu, nu vă grăbi. Mă duc eu. Da, eu o duc. Nu, dar nu săriți în ajutor, doamne. O duc eu. Stați liniștit. Stați așa. Mulțumesc pentru ajutor. Lăsați că fac eu tot treaba. Ai zis așa la un bărbat. Știa că ți-am adus. El are așa o alură de parcă l-a plătit cineva ca noi nu cumva suntem degeaba, știi? Eu așa vă motivez, știți? Fără grabă. Graba strică treaba. E mare lucru, că Cătălina să-mi spun nici ce fac. Ia că el vine acum și dă-mi, ce ședeam? Hai, trebuie la lucru, așa? La muncă, ce e? Ce? Da, gata. Știi cum, la țară lucrul nu se mai termină niciodată. Deci Cătălina a încercat maxim să mă izoleze. Hai, hai facem că lucrăm bine, lucrăm bine, hai bine. Așa, vin șofii, vin șofii. Eu vreau să știu cât l-a plătit pe dânsa, cât l-a plătit. Cheamă-l pe Cătălin să-i dăm lucru în primire. Ce înseamnă la timp să vină șeful și să te vadă lucrând? Vreți content? Content vreți? A, 20 e mai plină, dar eu am crezut că azi. Domnul Drubală, ce v-am rugat eu pe dumneavoastră? V-am rugat din suflet, politicos. Țara e plină de oameni harnici. Afaceri mai mici sau mai mari, Microinvest le susține pe toate. Fiți cu ochii pe noi. Emisiunea Vreau la Țară crede în viitorul afacerilor aici, acasă. Curling to Baligiu. Băi, Cătălin Josan îl văd destul de calm, așa cum parcă mi se pare că îl cunosc. Nu ne știm personal, dar tot timpul când l-am văzut, e așa, o fire calmă. Și parcă impresia mea e că dacă îi spui să faci ceva, faci. Parcă nu-l văd să încerci să-i schiveze de la lucru. Mai încearcă Cătălin să mai spun listea. Cătălin, dar fă tu partea asta, partea asta. Ceva obișnuit la invitații noștri și îi înțeleg. I-a dat mai aproape de perete? Nu se ia. Așa trebuia să dai cu asta, eu ud, dar tu dai, pe de-asta îl faci să-l plătești. Merge? Ce ți-a dat? Ceva, cu o mătură, dai cu o mătură ceva. Întrebăm. Ce problemă? Eu vin imediat. Vin imediat, da? Hai să-l căutăm pe domnul Durbală, să-l trimitem aici. Pe Cătălin încă nu l-am văzut la treabă, l-am văzut mai mult așa, să dea comenzi. Pe Neamărin l-am văzut la lucru și l-a trezit dimineața la ora 5. Așa, un caracter foarte puternic care știe exact ce este de făcut peste tot și nu stătea să aștepte. Dacă trebuie ceva de făcut, dacă nu te descurcai, dă-te la parte, hai să fac. Nu știu dacă își permitea el în acel reality să-i spună acelui prezentator de la emisiunea aceea, dar de fapt acolo tot își permit, dar na. Mi se pare că e invitat dacă l-am rugat frumos și asta e scopul meu aici, pentru că, spre deosebire de alte proiecte, eu n-am puterea vârstei, autoritatea vârstei și atunci eu le spun cam ce trebuie de făcut, pentru că eu am discutat cu gazdele de aici. Te aștept, te aștept, te doresc, te doresc. Buna dispoziție, eu cred că este absolut necesară, mai ales în combinație cu oboseala, ca să putem să trecem cu brio de aceste 3 zile de lucru. Domnul Durbală, eu am impresia despre eu că e un om gospodar. Parcă nu e așa îmi pare, domnul Durbală, pentru că reușește în multe locuri, reușește să facă multe lucruri. Dar așa parcă îl văd un pic, orică mai încet, orică încearcă uneori scruță. Și aici nu e rău neapărat. El are așa o alură de parcă l-a plătit cineva ca noi nu cumva suntem degeaba, știi? Ca brigadieri înainte, știi? Că gata, știi? Și unii te prinde că... Ia că te-le vine acum și te-ai ce ședeam. Stați o clipă. Hai, trebuie la lucru, așa? La muncă. După ce... Cât mergeți? Da, gata. După ce terminați, veniți, vă rog, acolo unde ați făcut copitele. Aha. Vedeți? N-am zis eu? Exact, parcă... Eu vreau să știu cât l-a plătit pe dânsa, cât l-a plătit. Eu sunt sigur că l-a plătit și aici de la firmă, și aici de la jurnal. Pentru că așa să-ți bat joc de colegii tăi de la televiziune nu se poate. Dar încep să mă tem de dânsul. După asta eu am fost acolo, am spălat noi acolo peretele de... Și l-am văzut că domnul Drubalu tot absentează și absentează. Și când am intrat încoa, domnul Drubalu nu știu ce face, vorbea cu cineva pe acolo. Domnul Drubalu, ce v-am rugat pe dumneavoastră? V-am rugat din suflet, politicos. Nu o să veniți după testimonial în parce? Dar n-am auzit unde mi-ai spus să vin. O, și mă tin că domnul Durbală începe cu Varvara. Mi-am amintit de un brigadier de ăla, știi? Adică am avut, știi? La un moment dat m-am prins că îl urmăresc nu cumva să mă vadă că șed, că nu tai, nu dau, nu pun, știi? Că vine și mă... Domnul Cătălin? Ce? Nu spuneți pe urmă că n-am făcut eu, am făcut prima parte. O. Eu așa vă motivez, știți? Am avut treabă cu, evident, văcuțele, am strâns bălegar. Proaspăt. Dar ăsta nu prea... Băi, parcă am întins ei baliga asta.
N-am împins-o, dar am întins-o. Am încredere în forța voastră masculină. Bine că nu am încredere, dar la treabă. Încredere. Noi suntem gata să sărim. Spuneți, ce trebuie de făcut? E scos de strâns niște cireși, niște căpșune, niște de mâncat, niște înghețată. Noi suntem gata. Ce trebuie de făcut? La căsuțele cele de spălat. Poftim? Căsuțele cele de spălat. Stop! Noi nu ne grăgim. Noi avem tempoul nostru. Cristina Miron se mai ia uneori după capul Georgetei, adică la modul... Eu nu știu, o să văd emisiunea și o să înțeleg, dar am impresia că sunt discuții de astea. Dar liniștești, fat, că nu te grăghi-te așa de tare. Unde te pornești? Lasă-le, e mare lucru. Cătălina să-mi spun niște sfat. E important să avem viteză, înțelegi? Iei o viteză. Și așa e ușor, ca melcu. Ca, știi povestea despre iepuri și broasca țestoasă? Cine a ajuns primul la final? Broasca țestoasă. Poate Cătălin ca iepurile, dar noi ca broaștile țestoase. Fără grabă. Grabă strică treaba. Parcă îmi pare că se ia și ea după doamna Geta și mă tem să-i scap pe ei în influența doamnei Geta, pentru că e o doamnă care o artistă consacrată, cu renume, populară. N-aveți un scaunel. Nu, trebuie să așteptăm închișoare. Când aștepți închișoare, înseamnă că lucrezi. Te-ai așezat, înseamnă că te odihnești. Am înțeles, da. Așa, noi lucrăm. Și atunci oamenii tind să ia după ideile și propunerile dumnei ei. Ori eu să încerc să le explic că aici e vorba doar de muncă și nu de altceva. Regula numărul 1. Nu ne complicăm. Mai Geta, Geta! Ce poate să fie mai hardcore decât să lucrez cu Hörkerul? Da, e bilosnejne, tu ai văzut și de albă. E albă ca o prințesă, ca halatul meu. Eu n-am stat să urmăresc pe Cristina Miron, dar, de fapt, mi se pare că fiecare a venit în această aventură este destul de bravo. Este destul de bravo din start că a acceptat această provocare, foarte curajoasă. Croce noaptea, să ne les frigiderul, nu, tip acolo deschis, și un frigider este pârseache, dacă ceva, în caz de ceva. Merge bine? Minunat! Nu, că e stătoare, dacă faci așa. A, da? El taie o leacă. A, scuze. Ce înseamnă la timp să vină șef și să te vadă lucrând? Cel mai greu ce mi se pare în ediția asta și mă tem că asta o să se și în următoarele zile e că e un teritoriu foarte mare și nu reușesc să monitorizez absolut nimic. Pot să merg doar pe încredere. Adică dacă i-am rugat acum fetele să spele căsuțele alea de viței, eu n-am idee dacă ele fac asta sau nu. Dacă l-am rugat pe Cătălin cu domnul Durbală să cureți acolo, eu n-am idee dacă îi fac asta sau nu și mai mult nu știu când termină ca să pot să le dau alt lucru de făcut. Eu merg într-un capăt în altul și trebuie să am grijă de partea asta organizatorică oarecum și trebuie să-i pun neapărat la muncă și mai ales dacă nu faci cineva ceva, trebuie să mă pun eu să fac treaba în locul lor, pentru că așa cum promitem în fiecare an gazdelor și în fiecare ediție, noi venim să lucrăm și să le facem treabă aici, nu să ne facem că filmăm ceva și trebuie să ne acasă. După care am curățat împreună cu Cătălin un spațiu mare de bălegar, cu furtunul și cu instrumentele astea speciale care împing bălegarul. L-am curățat așa de bine că domnii de aici de la fermă ne-au spus că cred că prima dată se văd așa, poți să dai și un concert aici. Cheamă-o pe Cătălin să-i dăm lucru în primire. L-am văzut pe urmă, a fost făcut impecabil, deci pentru asta domnul Cătălin și domnul Durbală aplauzele mele. Am rămas colț și ala, am făcut ce mai greu. Acolo am curățat tot partea asta. Pauză că am să dau duhul. Am luat prânzul împreună. Nu a fost nimic special. Domnul Durbal a mâncat a doilea prânz, pentru că el a mai mâncat o dată cu Cristina Miron. Nici n-am înțeles când și Cristina a fost și a mâncat. A mâncat, până la urmă, două porții. Și Durbal, un pic. Poftă bună. Prânzul în ce sens? Mâncarea? Foarte gustoasă. Eu am mâncat de două ori. Mai scurt, nu mă bag aici în discuția asta. Spuneți, domnul șef, noi vă ascultăm. Luăm o pauză de jumătate de oră. Și după asta ne întâlnim mai departe la muncă. Și ideea... Cunoașteți cuvântul muncă, nu s-a auzit foarte bine. Ideea, cât mai operativ ne mișcăm, cu atât mai repede terminăm și cu atât mai mult timp de pauză avem. Le-am dat o pauză de 30 de minute, chiar 36 de minute. Acum este 54,
Uite, la 4:30. Hai, ne dă 6 minute bonus, credeți-mă că e ceva. Ne vedem. Mulțumesc, șefă, să trăiești. Sănătate, sănătate. Da, de jumătate de oră. Știi cum am simțit-o? Și gata. Am mai avut cu domnul Cătălin Josan niște discuții, că încă 2 minute, dar ce 2 minute, dacă întârzi 2 minute, ei 1 minut, iau-te încă 2 minute, încă jucării de copii mici, dar nimic grav și nimic agresiv. La un moment dat Cristina mi-a spus după masă, a spus că eu încep să mă enervez, asta e foarte bine, eu fierbeam un pic în mine că parcă ni se pare că suntem așa o leacă, nu neapărat pe loc, dar parcă nu vrem să facem, știi, parcă mi se pare că așa era o leacă de... Cătălin, ia mai du-te și... Șeful, dacă s-ar mânca mămorojnă. Mergem, dar sigur. Pe Cristina și pe Geta le-am rugat să măture în toate grajdurile astea. Mi-mi pare că pe noi pentru ceva ne pedepsesc. Numai că eu încă n-am înțeles pentru ce. Dar mi-mi place orice să fac, indiferent. Eu știu că am de lucrat 3 zile. That's all, nu contează. Important să nu ne apucăm de zburat în cosmos. Știi cum, la țară lucrul nu se mai termină niciodată. Mi-am pus încrederea, parcă o leacă degeaba. Îmi pare că și le-am și combinat greșit. Prostia mea, eu am gândit-o prost. Și după asta și facem? La următorul grajd. Dar nu ne grăgim. Dacă după asta ne aveți să ne odihnim, aveți să ne grăgim. După asta ne ducem la următorul graj, înseamnă că în ritmul nostru. Geta e o femeie matură, care știe cumva să-și atragă aghiotanți în echipa ei și pe Mironci o prinde uneori așa. Doamna Geta spune ceva și Miron cu și-i prinsă. A, da, stăm, da, să fugim, uhu. Da, vă ascultăm, șeful, spuneți. După asta, dacă nu facem tot în timp, toate da. Ceilalte grave, tot n-avem timp de pauză. Ședem a patra zi? Stai, întrebarea mea este. A patra zi nu ședem, înseamnă că nu ne grăgim. Trei zile. Nu puneți mâna pe mătura mea. Păi chiar suntem grădiniță de copii, nu suntem și noi oameni mari să ne înțelegem din discuții. Adică la asta ne-am înțeles, că venim aici. Am măturat cum n-am mai măturat niciodată în viață. Am măturat toate grajdurile. Am făcut o echipă foarte bună. Normal că eu am lucrat mai mult. Evident. Ei place mult să cânte. Eu am susținut-o cumva. Dar ea așa se schivează de la muncă, am observat. Înțelegi? Dar nu prea tare ne grăgim. Dă să ne mai oprim alea. Așa. Eu nu pot cânta. Eu cred că dacă aș putea cânta, eu numai asta aș face. La vășile astea, numai asta aș face. Da, spectatorul a fost genial. Tu înțelegi, dacă fiecare minută se apropie ziua de plecare, când o să se termine aceste 3 zile și noi vom lucra ca niște albine. Vacile, dacă puteau să aplaude, aplaudau. Vai, cum trece ziua asta și nu se va mai repeta. După prânz am fost în zona aia unde se face manicura pentru vaci. Am avut emoții pentru liniștea vacilor, pentru că mașinăria aia în care ele intrau mi s-a părut ceva din timpul celor de-al doilea război mondial, de parcă ar fi ceva unde un mecanism de chin și de tortură. Nu era așa. Am înțeles că este o rasă de vaci olandeze care au această problemă a copitelor și odată la 2-3 luni ele trebuie curățate. Am încercat să fac și eu lucrul ăsta, nu mi-a prea reușit. Am rănit baliga și probabil rănitul baligii a fost unul dintre cele mai frumoase lucruri pe care l-am făcut astăzi. Adică e ușurel. Nu, Cătălin, am îndeplinit o dorință pentru că mi-a spus că el ar vrea să lucreze ceva cu tractorașul, să facă ceva cu mașinele. Cu tractorul serios, să-ți trebuiască să dai mâncare așa la animale. Deci tu am spus perfect. Că... Da, vezi, asta eu am luat în calcul, dumneavoastră ne-a spus. Mulțumesc, că apreciez. O, cu tractorul, muș. Am luat-o și pe Nicoleta în spate, ce drept. Nicoleta era un pic cam stresat pentru că am mers cu tractorul la bivolițe. Mi-am ieșit din zona mea de confort, adică eu am frici de animalele foarte mari. Ok, el a condus tractorul și a împins toată mâncarea. La un moment dat s-a apropiat atât de mult că aveam impresia că coarnele o să-mi intre în pantaloni. Adică, vă zic, pe cât e de frumos când te uiți acum, când se uită oamenii la TV, pe atât e de înfricoșător fiecare stare pe care o trăiești. Să împlinește visul lui Cătălin, el merge cu tractorul. A fost o experiență unică și cred că mă gândesc să-mi iau un tractor la un moment dat. Mi se pare un vis a tuturor
băieților care se jucau cândva când erau mici cu tractorașe. Ce drept mai n-am dat cu oi ăștia în gard? S-au descurcat sau nu, asta bă, deja rămâne la discreția gazdei. Dar, adică și-o dat interesul pentru munca asta, pentru că chiar au vrut-o. Da, primele tractoare și în continuare... Tu vrei să cumperi un tractor Lamborghini? Da. Wow. Dacă nu iau un Lamborghini, Lamborghini, un tractor, în schimb, și am să fiu... Dita mai. Da. De fermă să-ți iei? Autograf pe urmă. A, stop! Fermă să-ți iei? Dar Cătălin așa e destul de prietenos cu bovinele. Nu știu, și cu vacile, și cu bovinele. Are el o relație specială. Bravo, bravo, și tu bravo. A fost un moment când le-am chemat pe doamna Geta și pe domnița Miron. Veniți în coavă, rog, cineva? Cineva? Nu, asta înseamnă că nu vine nimeni. Păi nu mi se încheme, ori tu, ori eu. Geta sau Cristina? Așa. Și ele demonstrativ, ca și cum, un fel că asta e interesant și e vesel și e distractiv, ca și cum... Merg încet. Noi protestăm. Așa. Și așa, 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 așa. Agale, agale. Cum avem 3 zile și de... Cum crezi că se nervează ori nu? Și discut între ele și merg încet ca să ne arăt mic. El nu vine repede așa cum am rugat eu. Șeful, cum ați ajuns? Cum ați ajuns de acolo până aici? Cu bine? Da, da. Să te ajutăm. Poftim? Am luat, am aruncat, le-am lăsat lopata și le-am rugat să facă treaba mai departe. Domnul Drubala? Eu. Puteți să lăsați aici că aici o să facem noi? Și eu unde să mă duc? Aveți o treabă interesantă. Tu ne găsești nii numai... Lăsați asta, numai nebunii. E ca cu domnul Ion, domnul Ion, ce trebuie să fac? Spuneți-l, domnul Drubala. Și se duce acolo, noi... Fate, bă, vacă, oși. Nu. Încă nu, încă nu. Domnul Drubala, am înțeles că a fost cu o pompă, cu un camion, să ia dintr-o lagună, așa ne-a spus că o numesc ei, să ia îngrășământul, să-l bage într-un camion și mâine, din câte înțeleg, mergem să-l lepădăm pe câmp. Și a rămas domnul Drubala impresionat de tehnologia asta și a spus că, băi, noi cu o pompă numai așa am scos 20 nu știu cât de tone de balig, cu o pompă, Cătălin, tu dai seama, băi, asta mă bucur, asta așa tare îmi place. Am încărcat fragmentat? 29 de tone de belegar, cu mâinile goale? Așa. Da, cu mâinile astea și nu m-am măscărit. Am luat așa cu pumnii. Îți dai seama, o pompă care a încărcat 29 de tone în 5-6 minute. O pompă italiană. Italiană? Deci tot e ca ce se duce de aici, vezi? E ca ce dăm noi în găurile astea, apa care se spală, inclusiv belegarul ăsta. Așa? Se scurge, sunt căi speciale și se duc în lagunile astea, în vară. Și din lagune, acum le-ați luat și ce ați făcut? În câmp. A plecat în camioane sau nu? Da, aha, am înțeles. Deci duci într-un camion, se încarcă, se duce în câmp, asta e îngrășăminte. Adică băieții au circuit, cum să zic eu, circuit... Da, nimic nu se... Iau de aici până acolo îngrașă și duc tot pe terenurile lor. Nu duc pur și simplu în câmp, dar terenuri pe care îi cresc... Pe asta n-am spus, business-ul ăsta crește singur. Și mâncare tot pentru ele, pentru vaci. Deci totuși, îți dai seama, ei au și rețeaua de magazine. Vă dați seama câți bani se fac, asta vreau să... Vă dați seama cum iese. Îmi place când oamenii se impresionează de tehnologie, pentru că tehnologia e făcută ca să ne ușureze viața. Cui nu-i place să iei mătura și să facă? Miron, tu faci ceva? Noi ei se pricălesc prost din noi. Alo, adică eu nu lucram. Și am mers tot așa, ca niște bărbați puternici, cu furșele în mână, eu, domnul Drubală și Cătălin. Eu cel mai mult am lucrat din toți. Toți într-un pas înainte. Te-ai înțeles, da? Au vrut să mă facă lenoasă. Не получится. Мама меня с мавады. Сейчас закопнутся и рушиницы. Им плача часто эмиссионе. Есть фуарте буна. Каталин, не дай твой сплика касса. Я с такой ректом инцелес. Катин, ну врешь с пола, маляк. Я с курата. Ну, ту ешь мурдар. Да ту? Лагура. Да ту ешь мурдар. Шо суфлет. Da, încă trebuie să mătrui, uitați-vă și frumos. Ele sunt gospodine. Vini în năcealstva, atent. Hai facem că lucrăm bine, mai bine. Așa, vin șefii. Știi, când unul lucrează și șase verifică. Așa a fost o situație. Și cea mai frumoasă fază atunci a fost când fiecare năcealnic a început să dea sfat. Dar eu cred că întotdeauna decât un sfat bun, mai bine un exemplu. Ia uitați-vă, lună, ia! Cui nu-i place să iei mătura și să facă? Ian? Adică dați-vă arăt cum.
Dar știi care e faza? Eu nu încerca să-mi învețe, eu făcut greșit. Dar ne-ați faceți greșit, domnule Ion. Nu faceți așa! Stop, doamne, așa nu-i corect, așa nu-i corect. Dacă dumneavoastră nu știți, nici nu vă apucați. Asta nu o să mănânce vacile. Asta nu-i murdărie, trebuie dus acolo. E invers, a luat murdăria și a tras-o la bovine. Plecați de aici. Noi am trecut de cursuri. Plecați de aici. Noi pentru asta am învățat la conservator, nu vă supărați. Go, go, go. Ați plecat de aici. Ia uite ce ne-a făcut, ne-a stricat tăt. Tătea fașile. Am uite că hai ești tăt, fă din nou. Să închipă? Ei, lasă, nu te supăra. E, și mare greșeală am fost că le-am pus mături împreună. O măturat un pic, doar că mi se pare foarte puțin și foarte încet și nu cred că doar mi se pare, cred că chiar așa și-a fost. Mi-mi pare că noi nu știm la timp să ne oprim. Hai, încă o dată. Stop camera. Noi am terminat lucru. Nu? Adică stop camera. Adică cum noi n-am terminat lucru? Cum n-am terminat lucru? Motorul, da. Care următorul? Eu nu există. Noi nu ne... Всё, pauză. Da. Nu, băieți. Eu vreau o pauză, o mică pauză, 2 minute. La un moment dat mi-au furat-o pe Cristina, dar am zis că mă descurc eu. Și singură cred că doar cu altă viteză. Pa, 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 pa. Și ce uiți ca o vacă la mine? Deci Cătălina a încercat maxim să mă izoleze. Am hotărât să dispart gruparea asta criminală dintre domnița Cristina și domnița Geta. De obicei spune că unde-i unul nu-i putere, unde-i doi puterea crește. Îmi pare că aici anul la dânsul e invers. Da, el nu mi-a spus deloc, pentru asta îl iubesc foarte mult, desigur. Dar el nu mi-a spus că o să trebuiască să spăl toată băleguța din grajul șela. Așa că am luat-o în singurătatea ei, am zis că, băi, Cristina, hai fă tu asta, fă singurică, spală rahatul. Domnul Alexandru, haideți dumneavoastră cu mine, lăsați-o pe Cristina și haideți cu mine, leac. Am vrut să vă iau de acolo ca să continui ea, că dumneavoastră aveți terminați. Cristina, nu spre surprinderea mea, pentru că știam că dacă o iau de acolo o să facă, Cristina a spălat toată balega din zona copitării. Îi doresc foarte multă balega în viața lui, cât m-a pus el să strângați. Îmi place această emisiune. Este foarte bună. Apropo, v-ați deprins numai cu emisiuni. Este extraordinar. Asta se cheamă să știi unde ți-i locul, știi? Mă uit și ne se bucură ochiul. Eu cu mânuțele mele asta am făcut. Vezi și curățat și frumos? Continuăm, că mai avem o leacă. La un moment dat, Cristina a avut și un joc de ăsta în care am început să mă stropească un pic cu apă. Am tăcut și acolo, băi, parcă mă simt un moșneag ăsta care tași, dipsti cap și-l tași. Dar e straniu că tu riști în jos. Tu îți dai seama că eu sunt cu rahatul, eu pot în orice moment... Să fii cu rahat pe tine! Asta-i pata! Fire! Ui, bă, du-te, băi! Nu și prost! Foarte puțin l-am văzut, el numai el e начальник, și el numai a venit, dădea ucazanii. Și pleca. Mă cheamă Cătălin? Da, Cătă, imediat. Nu bine, a lucrat un pic cu mine. S-a făcut. Gen strânge. Și tot, până la urmă, tot eu am mai strâns și eu. Adică am făcut cumva treaba, știi? Vezi cum fac munca lui Cătălin? Dar el a să țină minte asta. Nu. Știi ce a să țină minte el? El a să țină minte cum l-a udat. E drept. Doamna Geta Burlacu, am lăsat-o singură să măture și... Că eu știu că am de lucrat de la gard și până de seară, fără grabă, cum s-a mai spus, fără grabă, frumos, relaxat, ca să nu pierd toată energia, puterea și dorința. Hai, la deal, la vale. Eu nu pot să spun că eu tare mare dorință am avut și până acum, înțelegi?
Eu am venit pentru că mi s-a părut ceva inedit, absolut neobișnuit pentru mine. Așa și este. Și de genic m-a învățat mama să cânt. Doamne, și de genic m-a dat tata la muzică. Dumnezeu să-l dea sănătate. Deci să continuăm, da? Ne-am coborât pe pământ și mai departe îi dăm cu mătura. Cătălin Lungu, domnul șef. Nu știu, nu prind ce face șeful. Îl aud doar când vine și dă indicații. N-am văzut de foarte multe ori, recunosc. Nu am timp să-i văd pe toți pentru că sunt toate părțile. Dar de câte ori am văzut-o, era așezată. Doamne Georgeta, am înțeles că nu ești cu măturată, da? Nu prea. Nu, eu cu tot prea, dar tu te pierzi și eu întreb ce să fac, ce să fac și... Măturați, v-am rugat să măturați toate gravele. Aici eu nu m-ai rugat să mătur. Am spus toate. Toate, dar acolo mă tem că acolo sunt boi. Bine, că aici. Bine. Bine, șefă, du-te, poți să te relaxezi. Bine. Bravo. Continuăm. Eu care vă puteți uita și pe înregistrare, am spus din start, măturați aici și măturăm toate grajdurile. Da, vă ascultăm, șef, spune. După asta, dacă nu facem tot în timp, toate celelalte grave. Tot n-avem timp de pauză. Suntem a patra zi? Stai, întrebarea mea este. A patra zi nu ședem, înseamnă că nu ne grăgim. Da, trei zile. Și parcă ne se pare că le trimitem același mesaj tuturor când îl trimitem. Adică noi spunem că venim aici să muncim. Dar parcă e așa. Vreau, fac. Nu vreau, nu fac. Oricum, Cătălin și-a să-mi facă. Cătălin n-are și face pentru că, într-adevăr, Cătălin n-are și face. Și mai mult de atât, nici nu vreau să fac. Tu, important, stop. Dumneavoastră, important să veniți la timp să dați ce trebuie de făcut. Indicație, exact. Că pe ușet și nu merge lucru. Am început ușor-ușor să o evit. Am început ușor-ușor să nu mai vreau să mai interacționez. Dacă are dumneai ceva să-mi spună, bineînțeles că îi răspund cu tot respectul și bunul simț de care cred că sunt capabil, dar în rest nu prea vreau să mai interacționez cu doamna Geta Burlacu din motive clare pentru mine. Te-ai înțeles, da? Vreau să mă fac elenoasă. Не получится. E foarte harnic. Foarte rău și foarte harnic. Rău am în vedere în sensul bun al cuvântului. Lasă camera asta, e hârlețul. Tăi știu omul să filmeze. Mai puțin știu să lucreze, normal. Ca și cum nu îmi spune ce să fac, sau ca și cum hai să lucrăm aici ușor, sau ca și cum hai să nu lucrăm deloc. Și băi, nu e misiunea aceea, nu acolo am venit, nu am încurcat o leacă emisiunile astea, cu siguranță. Dar aici e aerodromul, alături. Aha. Chiar alături. Dacă vrei, poți să... Vreau. Da. Vă rog, un avion să plecăm de aici. Că deja munca am terminat-o, nu? Ei, da, nu, stai mai că avem început, dar cum? Eu spuneam că doamna Geta e posibil să fie un al doilea Pașa Parfeni și eu nu credem că mai există un al doilea Pașa Parfeni. Eu fug de tine și tu fugi după mine. Du-te, ieși, să-mi te văd. Vreți să vă transmit un pic mirosul meu? N-ai cum, că suntem o familie deja, după 7-9 ore petrecute aici în fermă. Colet, du-te din partea aceea și începi tot așa și voi terminați în 30 secunde. Da, 30. Începe a număra. Miron, cred că e cea mai drăgălașă din proiect. Ea a venit cu o poziție și o păstrează de la bun final. Da, domnița Cristina, faci frumos, așa-i? Da, sigur. Eu nu vreau să zic acum că nu muncește, că ar fi ciudat că nu prea știm ce facem. Noi suntem repartizați și de multe ori avem și separat task-uri. Eu nu știu ce face ea. Bună ziua, Doamne ajută! Trebuie și ajută! Spre finalul zilei, Cristina a devenit mai tăcută. Era mai vocală la început, ceea ce înseamnă că sau au obosit, sau au început să gândească serios la tot ce se întâmplă aici. Tu tot așa vrei cu tractorul? Eu am fost demn. Tu ai fost cu tractorul? Eu știu, demn pe Instagram cu tractorul. Dar eu numai cu mătura mână și cu șlangul și spăl rahatul. Cristina! Eu nu vreau cu tractorul. Miron! Știi cum trebuie să... Da! Tu faci ceva? Las, nu-i nic. Nu, ei se pricălesc prost de noi. Eu știu. Apiau-te. Ei vor content. Vreți content? Content vreți? Hai că eu ajung, deamă. Nic, las că... Ce las că tu încerci să mă liniștești? Dar la două task-uri pe care le-am avut împreună cu ea, eu am făcut totul,
Ea s-a trântit în fân, în paie, nu știu ce a făcut. După asta a zis că e toată roasă, că e toată cu semne. Dar cine a trimis-o acolo să trântească în paie? Să la rugere, pa! Hai, pa, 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 Anatol! Ce mai faci? Mai facem ceva? Că am făcut o grămadă de-amă. Adică nu lucram. Ei nici nu au fost atunci când eu lucram. Ei au dispărut toți. Ei stăteau. Eu cred că ei stăteau. Dar eu am lucrat atât ziua. Mă dor chișoarele. Alo. Adică eu nu lucram. Eu cel mai mult am lucrat din toți. Eu am vrut să lucrez, dar domnul a zis că nu, nu, nu. Las că fac eu. Nu trebuie mătura. Nu mulțumesc. E bine și așa. A, m-am odihnit alea că nu mai putem. Adică, come on, acolo era fân, el era curat. Și eu m-am trântit. Numai că am făcut o mare greșeală, pentru că acest fân mi-a intrat peste tot. Deci el mă înghimpă acum maxim. Eu eram în continuare. Și acum îl sunt, și acum îl sunt. Dar deja m-am obișnuit, știi? Dar eu am stat 2 minute în fân. În rest am lucrat. Cristina, da. Știi că eu am încredere în tine. Da, Cristina. Dar eu fac. Dar eu nici n-am spus că nu faci. Noi nu trebuie să ne întâlnim pe mijloc. Dar tu și ai ajuns pe mijloc sau ce? Eu am făcut tot rândul. Eu totuși am senzația că ea nu înțeles până la urmă conceptul emisiunii noastre și noi chiar am venit să lucrăm. Eu cred că ea cumva e pe ideea că muncim un pic și dacă avem pauză, punem niște stories. După ce faci asta, asta e rapid, asta 15 minute. Mă înghimpă! După asta... Hai, mojilele, strângi. Mă leac, mă duc. Duce. Nu ne răzgărim. Care? Căsuțele astea trebuie să fie spălate în seară. Noi altfel nu ne culcăm. Așa e la liceu. A, și asta tot e pe noi? Nu, Geta, i-am spus. Eu îți spun și ție, dacă tu nu vrei să faci, nu fă, Cristina. Eu vă spun. Hai, unde-s căsuțele? Scop, nu uiți, vă spun. Nu ies nimic. Nu-mi ferește. Unde-s căsuțele? Dar tu unde te duci, alo? Bună ziua, eu tot asta am făcut singură. Unde tot asta? Unde tot asta? Tu până aici sigur n-ai ajuns. Te-ai filmat dacă ce am făcut. Dovadă este? Este. Cristincic, nu te supăra, da. În doi băți o deamă. Am rămas la așa că toți vorbesc urât despre mine, da? Că eu nu lucrez, da? Foarte urât. Nu e adevărat. Eu am lucrat, eu atâta baligă, viața mea n-am văzut. Eu m-am scăldat în ea, practic. Înțelegi? Pe urmă am mers cu domnul Cătălin și cu domnul Anatol, am mers în câmp. Trebuia să adunăm iarba uscată de acolo. Am avut o experiență inedită că am mers în căușul ăsta al tractorului. O senzație așa destul de ciudată. Toți într-un pas înainte. Dar în căuș am mers așa de parcă era toată lumea noastră. Și am mers tot așa ca niște bărbați puternici, cu furșile în mână, eu, domnul Durbală și Cătălin. Și ne-am pornit despre ca să mergem vreo 12 km. Dar ne-am pornit și am mers aici până după casă și cam acolo ne-am oprit. Dar ori noi n-ajungem mai repede pe jos. Show. Am înțeles. E bun. Cum ne-a spus și Cătălinus, pentru cadru. Într-adevăr, pentru cadru arătam de ăștia. Ne-am dus la luptă. Hai, duci! Era și un peisaj foarte frumos în partea aia. Avem o țară extrem de frumoasă. Frumoasă Moldova asta. Da. Nu ca România, dar... Am stat acolo mult ușor și am lucrat acolo mult ușor. S-a lucrat greu. Cel mai greu cred că a fost partea de la sfârșit cu strânsul buruienilor uscate. Un rând de vreo 400 de metri și cred că aici s-au terminat bateriile. Îl împlem și pe ăsta. Și apoi încă două și încă mai fac. Ia că asta îmi place. A fost o muncă de asta, băi, bărbătească, nu știu cum, de asta dacică, cu astea, cu furșile. Luam iarba uscată, o aruncam în, cum se numește ăla, nu știu, escavator, nu escavator, nu știu cum se numește chestia asta pe care am mers și noi. Domnul Durbal, la un moment dat, a început un teatru radiofonic, el de unul singur, ține minte spectacol întregi, cred că. Da, ascultă aici. Dacă vreți să punem laba pe coif, dacă vreți să nu nimerim iar la zdup, de azi înainte vă lăsați de mardeală. Nu beți, nu fumați, nu furați fără mine. De azi înainte s-a terminat cu jargonul și cu porecele. Vă adresați pe nume și pe familie, chiar când suntem între noi. Pe tine cum te cheamă? Gabriela Petrovici. Pe tine? Fede. Pe tine? Alibaba. Am spus doar fără porecle. Nu, așa mi-e familia. Mă cheamă Vasile Alibabaevici. Și-a spus povestea asta și mă uitam Cătălin ca să mai evite munca.
Se mai punea așa cu mâna pe coasă și asculta așa. Zic, domnul Cătălin, ascultați, dar hai să facem treabă dacă toți suntem aici. Hai, domnul Cătălin, hai. Eu contemplez. Știi ce? Eu asta am înțeles, dar... Să fac eu. Ei, hai, tac. Da, domnul Drobalu a avut momente. La un moment dat și domnul Ion, gazda, s-a oprit cu domnul Drobalu, a început să spună replici din spectacol. Și domnul Ion s-a oprit, s-a ascuns după... Era după un tufar și era... Mergi cu iapa. Mergi cu iapa, boule. Mat! Gata. A, nu. Eu pun briciul, voi toate hainele. Eram fericiți, băi. Avem un dita mai actor la invitat la Vreau la Țară. Îl ascultau toți cu plăcere. Eu duminica asta am uitat și textul meu la spectacol, la dumneavoastră. Foarte muncitor este Anatol, foarte muncitor. Eu cred că el n-a obosit așa de tare. Eu nu știu de unde are atâta putere, atâta energie. Mama mea să mă vadă. Și a zis că nu ți-e rușine, ți-i. La casă nu vii, spui mâna pe un capăt de ață, să mai tai buruianul de sub gard. Dar acolo la televizor te duci. Am avut mai mulți invitați care, a căror frică era anume asta, că mă vede femeia că lucrez și acasă nu. Și-a fost acolo vreo 20 de minute filmate în care nu s-a spus niciun cuvânt. Era pur și simplu străjie. Hai, încărcat, dușe mașina și vine înapoi. Iar lucrat, dușe mașina și vine înapoi. Deci acolo s-a lucrat foarte mult și cred că băieții au obosit acolo destul de mult. Oi. Și când te gândești că din tot asta se dă 3 minute? Da, da. Mi era clar de pe atunci că o să venim și nu prea mai avem ce face, pentru că băieții chiar au lucrat și asta am făcut și eu și sunt pe mușchii mei, că vor să doarmă și să odihnească. Deci mi-am dat seama că nu pot să-i mai pun la muncă. Fetele în timpul ăsta nu știu ce au făcut, n-am habar, le-am rugat să mai spele căsuțele alea, am înțeles că le-au mai spălat. În schimb, Geta Burlacu așa pusă pe fortul, dacă îi spunem că trebuie să spălăm căsuțele, noi în două am împărțit. La spălatul căsuțelor ne-a ajutat și Cristina. Cu Nicoleta am lucrat un pic, am spălat căsuțele astea. Ce pot să zic? Fata lucrează, dar nu din greu. Tu nu mănânci aseara. Dacă tu nu speli, una cap coadă, noi tăi câte una am spălat. Hai, davai, că nu-i mult. Tot ce ține din greu e despre mine. Adică eu am lucrat din greu, într-adevăr. Ea s-a schivat tot timpul, știi? Adică eu... Și tot timpul spune că eu am spălat mai mult, și nu a fost așa. Eu am spălat azi o căsuță, stai liniștită. Apoi încă una și apoi încă una. În smâsul încă una? Voi câte una? Geta două a spălat și că eu mai spăl una și tu tot un. Mirончик, aici mai sunt niște canistre, vrei să le spălăm? Să fii curat în complet. Tine, nu vrei să spălăm alea? Eu sunt curată. Nu, tu ești murdară. Da tu? La gură. Da tu ești murdară? Și-n suflet. Du-de-aici. Du-de-aici! Și m-am înervat alea. M-am supărat într-un fel. Dar pe urmă ne-am împrietenit pentru că la amândouă ne este foame și am făcut o alianță să ne ducem la bucătărie și să găsim ceva de aleguri. Dar din păcate era închisă bucătăria, dar asta ne-a unit, știi? Foamea. Foamea unește lumea. Când am venit eu, iarăși îmi pare rău că trebuie să spun lucrurile astea, dar spun tot ce știu. Doamna Geta era în cameră în orice caz, așa mi-a spus operatorul, a spus că doamna Geta e în cameră. Zic, nici n-am intrat să întreb, nici n-am intrat să mă interesez, nici n-am vrut, nici nu mai vreau. Eu te-am găsit vaca mea preferată. Deci eu mi-am făcut o prietenă aici, o văcuță 3899. Asta e prietena mea cea mai bună de aici. Deci eu o mângâiam, ies o dată, stătea cu capul așa, fășe, și eu eram... Deja nu că așa, pur și simplu, întindeam mâna, dar așa, de-am cu capul, așa, de-am... Mai nu ne pupam acolo. Foarte drăguță vaca. Îmi place, vaca mea preferată, 3899. Deci eu o să țin minte toată viața. Doamna Georgeta? Da, domnul Cătălin? Am auzit zvonuri că vreți să plecați? Dar tu știi, vreau să mă duc să iau hăinuță caldă. Și pe noi o să stăm tot 25 de oameni în rând la duș. Dar și eu măcar să vă las, știi cum, să merg acasă. Că doar aici e o zvârlitură de băț mic, știi? Nu agreiez deloc chestia asta, pentru că emisiunea noastră predispune la a sta 3 zile aici și am muncit 3 zile aici exact cum fac oamenii care lucrează
și trăiesc aici. Asta e scopul emisiunii, asta e farmecul emisiunii, asta e interesul. Adică dacă nu vrei să faci asta, n-ai de ce să te apuci de challenge-ul ăsta. Mă duc când fac dușușor, frumușel, și mâine dacă trebuie la ora 4 divinit dimineața, eu vin, tu și știi da, clar. Eu sunt femeie harnică, dacă bine. Trebuie de muncit, muncesc. Cameramanul meu, eu îl iau cu mine. Perfect. Da, m-au zis și eu că Geta nu s-a așteptat că va fi atât de rece și că are nevoie să meargă să-și ia o haină. Nu știu dacă asta e pricina adevărată, probabil că vrea să-și facă un duș la ea acasă. Nu o să mă apuc iarăși să îi dau din deget. Doar am încercat să-i spun că, doamna Geta, emisiunea e o leacă altfel. Cătălin ne-a dat voie să plec acasă. Eu asta corect am înțeles? Sigur, n-am cum să vă rețin. Și chiar nu avem cum să-i reținem. Nu plătim oamenii care vin aici. Repet, nu am niciun fel de autoritate în fața lor și n-am de unde să o am. Deci n-am cum. Vreți să faceți asta? Eu v-am spus regulile jocului. Ăsta e scopul meu aici. Da, da, lasă-o să dau. Păi nici eu deși am spus și la cameră. Nici eu dacă pe urmă să vadă emisiunea asta oamenii. Și a să zic că Geta Burlacu e cum e Geta Burlacu. Și în Geta Burlacu o să spună că noi am pus într-o lumină proastă. Mică mine asta mă ușide. Cum s-a mai întâmplat cazul, dar nu spunem numele. Prima zi a fost foarte grea. Trebuie să recunosc. Nu m-am așteptat la atât de mult de lucru. Dacă îți fac o comparație cu cât am muncit noi în România, aici am muncit foarte mult. Din prima zi. Dacă foarte sincer, a fost obositor. Un pic neașteptat. Adică eu îmi imaginam că e mai mult show și mai puțină muncă. Dar a fost muncă, muncă. Chiar muncă, muncă. Nu pot să-ți spun că am obosit mult, dar eu simt că am lucrat. Dar ți-am mai spus că eu cumva m-am învățat să-mi repartizez puterile pe atâta timp cât am de lucrat. Treaba e foarte mare. După cum am observat azi, eu nu știu ce va fi mâine, dar azi eu nu sunt picioarele, mâinile. Într-adevăr, s-a muncit foarte mult. Adică nu e regizat. Deci, 3 minute însemnând 3 ore de lucru. Cam așa. Ca să înțeleagă lumea cât s-a muncit. Nu știu până la urmă ce o să fie, dar eu intuiesc că nu o să fie bine deloc. O să fie mă zic tot mai rău și mai rău. Să vedem. În pofida tot ce ni s-a întâmplat în ziua asta, am zis să încheiem cu o cină de asta, parcă tradițional un pic, așa, cu niște cartofi, cu o cărniță, cu niște tlăninu a adus domnul Ion. Și bineînțeles, cum să încheiem o seară la fermă fără baciu de bole? Noi încă n-am mâns vașe. Nu e brut, e grand cuvée brut. Adică îți dai seama? Frumos. Pentru prima zi o deschid doar ca să mă ajuți. Sărbătorim că nimeni nu a murit la locul de muncă. Foarte bine spus. Foarte încă. Bine. Dar mai avem 2 zile. Acum ați înțeles sensul instructajului, să ieșim vii pe poate. Azi, da. Una s-a dus, abia una. Și că nu s-o... Nu, eu cred că dacă nu s-o dus ziua, mă duc eu, știi? Adică nici o șansă, eu mai mult nu fac nic, sorry. Adică atât au fost. Acum mă gândesc cum va fi ziua de mâine. Ne-a zis Cătălin că de regulă este cea mai grea zi. A, 20 e mai plină, dar eu am crezut că azi. Ne așteaptă și mai mult baligă și cu și mă sperii. Cu nimic nu mai pot speria. La cât rahat am strâns azi. Să vedem ce o să ne aducă ziua de mâine. Nu știu. Eu sunt gata. De asta azi nu tare mă rup în coate lucrând. Știu că mâine o să obosesc mai mult. Da. Eu am avut senzația că tot toată ziua ai avut interes pe noi să ne gonești, ca pe niște rouă. Eu am înțeles așa, ca musca în lapte. Am văzut-o. Eu am avut senzația că asta e un șef agresiv, nu, sincer. Pasiv-agresiv. Pentru că făcea asta cu zâmbet pe buze. Doamne, în sfârșit eu asta am zis, așa mă sunt Eugenia. Am ciocnit cu toții un pahar de șampanie. Pe urmă ne-am luat și rămas bun de la doamna Geta Burlacu. Am încercat să o întreb sau să înțeleg care e pornirea ei și dacă e sigură că vrea să plece. Doamna Geta, dumneavoastră, spuneți că vreți să vă duceți. Da, ca să nu stăm toți chiar la rând în duș. Dar cum așa? Vă ofer rândul meu. Mă duc să-mi iau haine călduță, că eu n-am crezut că o să fie așa de frig. Din dumneavoastră văd că v-ați îmbrăcat bine, șeful. Dimineața m-am pornit așa. Bravo. Era răcoros, apară. Cum decideți dumneavoastră, noi nu putem să vă ținem cu nimic. Dar mulțumesc. Proiectul în sine spune că noi stăm 3 zile aici. Nu putem să vă oprim cu absolut nimic. Mulțumesc. Dar
Da. Da. Să știți că eu încerc să mai atenționez oameni, pentru că noi am avut primul sezon și știu ce se întâmplă. Telespectatorii văd. Adică noi bine, suntem conștienți. Bine, dragi telespectatori, atenție. Eu mănânc înghețată, mă duc acasă, dar mâine, la cât, domnul șef, la ora 4 trebuie să ieși? Când se începe mojirea facelor? Doamna Geta a spus că mâine la cât trebuie, la 5, 6, 4, 7, e la orice oră este. S-au pus și niște pariuri oarecum așa în echipa de producție. Eu pun pariu că ea vine mâine dimineață. Ce să-ți aduc? Dacă pot șlapi. A să mă uit, dar nu știu dacă asta am măsura ta, dar pot să aduc lubaia. Lucrul ăsta nu mă încălzește deloc pentru că, am spus, regulile acestui joc sunt un pic altfel. Hai. Sincer, iarăși, cu voi, dragi telespectatori, n-am avut niciun chef să ies, să dau din mână sau să... Deci nu vreau, nu e interesant, nu vreau să mă simt eu penibil, nu vreau să văd jocuri de astea, că... sau nu vreau să văd oameni cum nu vor să lucreze, nu vreau. Noi venim, stai fără grijă. O fugă încolo și dimineața înapoi. Gândește-te, te rog și tu. Un duș și atâta lume. Fac și eu cuiva, știi cum, rândul mai repede să treacă. Și aș dacă am posibilitatea să mă duc să mă regenerez acasă la mine. Și nu e atât de departe. Și dacă îmi permite, de ce să nu fac lucrul ăsta? Nicăieri nu e mai bine ca... În pătucul tău, adică în pătucul meu. Trebuie să recunosc, n-am de ce să ascund. Nu m-a încântat ziua de astăzi. Nu mă încântă încă ediția aceasta. Prima zi din ediția aceasta nu mă încântă aproape deloc. N-am cum să o joc să fericit. Repet, nu o să intru în conflict, nu o să răspund în niciun caz urât sau nu o să fiu agresiv sau vulgar cu cineva. Dar nu mă încântă ziua de astăzi, pentru că simt așa un fel de reticență și... Dacă în primul sezon încercam să o mai maschez cumva, să vă mai spun vouă că poate nu mă simt așa, nu, chiar mă simt că... Așa, nu știu cum. Și mâine ne trezim pe la vreo ora 6 și continuăm. Mâine este de regulă cea mai grea zi, vreau să-i văd acolo ce se întâmplă. Cu doamna Geta Burlacu, dacă mă întrebe acum dacă o să interacționez sau nu, nu știu ce să-ți răspund, o să-i spun cam ce are de făcut, dar nu o să mă chinui să văd dacă faci sau nu. Aici sunt lucrători la fermă, adică practic lucrătorii ăștia fac asta în fiecare zi. Noi teoretic n-am avea sau n-ar avea ei nevoie de munca noastră neapărat. Da, asta am spus că facem, de asta am venit aici. Parcă mi se pare că... Mă înțelegi? Bună dimineața. Ia uite-ți. În șireadă merg. Nu poți să nu te lauzi după ce o zi întreagă care baleg din stânga în dreapta. Ce băut de dimineață. Și îmi vine să iei împrumut spatele ca să simt și el. Tu de ce pe noi ne chină? Ca soția noastră, cuibușuri de nebunii. Ne-am jucat mai mult decât am lucrat. Bă, venit căpcă unu. Și arătam ca doi bomști. E, tu e Buruianu. Tu nu ești 0-2, tu ești 1-1-2. Bineînțeles, cu același Cătălin stai un pic în ritmul nostru. Păi mă parcă așa, să mă duc acasă, dacă vă vreți, eu sunt un om normal. Ia să vezi că găsim voi pe de lucru, vrei? Revoluții împotriva mea Cătălină e nebun? Eu tot sufăr, toți noi aici o suferim. Știți că nu are personal nimic cu mine, dar nu vrea să vorbească de dimineață. Cine ți-a permis așa ceva? Vreau acasă foarte tare, vreau să mă liniștesc.